Bine ați venit, dragilor din Zodia Balanță, oriunde v-ați afla în această lume. Suntem din nou împreună la o nouă lectură pentru perioada 15-21 iunie. Așa că, dragilor, toți cei care aveți nu doar soarele, ci și luna, Venus sau poate ascendentul în Zodia Balanță, această lectură este de asemenea și pentru voi. Desigur, vă aduc aminte, este totuși o lectură general colectivă, așa că vă rog să luați decât ceea ce va rezona cu voi. Și, desigur, înainte de a începe lectura pentru voi, dragilor din Zodia Balanță, vreau să le mulțumesc tuturor celor care sunteți deja aici, care mă susțineți prin intermediul like-urilor, comentariilor frumoase, gesturilor de apreciere și, desigur, fiecărui gând bun care vine din partea voastră, așa că mii de mulțumiri tuturor. Cei care vă aflați pentru prima dată aici pe canal, vă urez bun venit, iar dacă la finalul lecturii simțiți că ați rezonat sau pur și simplu v-a plăcut, nu uitați să vă abonați, dragilor. Este gratuit și în felul acesta nu veți pierde niciuna dintre lecturile mele. Și acum haideți să vedem care este energia voastră. Am ales o energie de apă pentru voi. Haideți să vedem acum și ce planetă pune lucrurile în mișcare pentru dragii mei din Balanță săptămâna 15-21 iunie. Să vedem ce planetă pune în mișcare. Uite, Uranus, interesant să știți. Interesant, Uranus este o planetă foarte lentă, dar haideți să vedem și cum se va manifesta această energie pentru voi. Fix ca voi, ca o energie feminină de balanță. Dragii mei, pentru voi, această nouă săptămână de iunie vine cu o energie sensibilă, intuitivă, orientată mai mult spre trăiri de emoții, de percepții, de trăiri intuitive. În ce anume pune această energie în mișcare? Îl avem pe Uranus. Puteți avea parte de schimbări neașteptate, să simțiți nevoia că vreți să fiți liberi, să simțiți nevoia să ieșiți din tipare foarte vechi, din lucruri care s-au perpetuat de-a lungul timpului, un timp destul de lung și parcă au început să vă cam încorseteze, să vă cam strângă. Apare dorința multora dintre voi și în special pentru doamne, pentru că avem totuși o energie feminină de balanță, apare această dorință de a fi cât mai autentici, cât mai originali și eu aș spune că posibil să fiți un pic și rebeli. Și să nu vă mai conformați cu orice, cu oricine și oricum. Și de aici probabil să și apară aceste schimbări neașteptate. Trebuie să vă spun că Uranus reprezintă schimbarea în esență și influența acestei planete ne împinge să vrem să fim originali, autentici, să fim independenți, să fim rebeli, să fim revoluționari, să nu mai acceptăm anumite comportamente care ne deranjează, să încercăm să ne eliberăm de tot felul de restricții și în general ne împinge să probăm ceva nou. Pentru unii dintre voi, Uranus în această săptămână va fi acel imbold, acea împingere de a te desprinde de ceva familiar, chiar sau poate de un anumit nucleu familiar pentru a obține ceva, un vis, o dorință care pe voi vă interesează. Pentru alții vă veți da seama că e ceva care nu corespunde cu ceea ce voi vă doriți și veți încerca să faceți o schimbare radicală și să lăsați în urmă. Cum vă veți manifesta? Prin inteligență. Nu veți face aiurea în tramvai, nu așa haotic. O veți face inteligent. Vai, dar ce mă bâlbâi, îmi cer mii de scuze. O veți face inteligent. În afară de acest lucru, nu veți accepta sub nicio formă
să fiți influențați sau, nu știu, sau să fiți considerați, sau mai bine zis, să fiți desconsiderați de către ceilalți, mai ales dacă vorbim de partea profesională. Pe de altă parte, și aici trebuie să fiți, chiar și pentru domni, nu e obligatoriu să fie numai pentru doamne, atât pentru domni cât și pentru doamne, și partea masculină și partea feminină, această energie îmi vorbește tare mult de ridicarea unui standard. Lucrurile nu mai rămân cum erau înainte. Vreți ceva mai mult, vreți colaborări și parteneriate, dar cu o anumită autonomie, cu o anumită independență, nu mai merge ca înainte și lucrul ăsta o să-l spuneți, o să-l activați, ca să spunem așa, într-o manieră foarte inteligentă. Dar clar, lucrurile se vor schimba radical. Haideți să vedem acum și pe ce domeniu. Ce ne spune tarotul? Ce vine pentru dragii mei din balanță în săptămâna 15-21 iunie, atât pe plan profesional, financiar sau sentimental? Ia să vedem. Și avem lumea, clar să termină ceva. Și judecata, o energie, nu cred, spânzuratul și un as de spade, dragilor. Deci aveți 3 arcane majore, clar, aici se vede energia lui Uranus, fără doar și poate, e fără echivoc. Haideți să le și clarificăm. Clarificăm, te rog, pentru dragii mei din balanță, săptămâna 15-21 iunie. Clarificăm judecata, te rog. Clarificăm spânzuratul. Adevăruri care ies. Să știți că nu va fi o săptămână ușoară, să spunem așa, destul de agitată. Mie asta cel puțin îmi arată cărțile. Pentru cei care rezonați cu acest lucru. Și avem și surpriza săptămânii. Clarificăm surpriza săptămânii. Bun. Haideți să începem mai întâi cu partea asta a muncii. Avem lumea. Lumea care se clarifică cu o 9 de bâte și luna, un alt arcan major. În cazul acesta, dragii mei dragi, voi veți avea în sfârșit un rezultat vizibil, că e la locul de muncă, că se finalizează nu știu ce proiect important sau că în sfârșit tu îți atingi un obiect profesional. Poți avea parte, poate, nu știu, după o muncă multă, după o perioadă în care cu luna aici, nu știu dacă zodia Rac vă spune ceva, poate l-aveți pe ascendent, cu atât mai mult, dar a spune că ați traversat o perioadă în care situațiile păreau destul de neclare în ceea ce privește cariera voastră profesională. Ori poate că nu aveați niște informații, nu erau complete. Ori că tot ați avut o felul de promisiuni care nu erau foarte clare, care s-au creat o felul de confuzii, sau poate că pentru cei care deja lucrează, da, au apărut o felul de lucruri în ceață, așa să spunem, între voi și colegii voștri de muncă sau vis-a-vis de un anumit proiect. Au existat tot felul de informații contradictorii sau decizii confuze referitoare la semnarea unui contract sau a unei promisiuni. Lucru care, bineînțeles, cu acest 9 de bâte nu a fost ușor, în care voi a trebuit să depuneți eforturi, să finalizați ceva important în cariera profesională sau să vă încadrați într-un anumit termen limită sau
să reușiți cumva să treceți peste toate aceste provocări neașteptate. Dar acest lucru se termină pentru că ați rezistat, ați fost perseverenți și asta v-a dus către un succes. Lumea în această situație, cum am mai spus, ne vorbește ori de o posibilă promovare, ori de o recunoaștere publică, ori începe un nou capitol de muncă, poate vă lansați într-o afacere, poate schimbați domeniul cu succes. Cert este că toate aceste lucruri se încheie. Poate unii dintre voi își găsesc de un job important chiar și în străinătate sau pur și simplu lucrurile se schimbă într-o manieră mai pozitivă în ceea ce privește munca. Sau poate chiar se semnează cumva un contract, o înțelegere, o colaborare, tocmai pentru că nu v-ați lăsat, ați fost perseverenți și chiar dacă lucrurile nu au mers chiar, nu au fost ușoare deloc, totuși cumva ceva se încheie într-un mod, să spunem așa, pozitiv pentru voi. Mergând mai departe pe partea bănuților, avem judecata. De unde vine? De la nebun. Judecata pe partea banilor, să știți că îmi poate vorbi de o situație în care voi v-ați implicat cu ceva timp în urmă, ați făcut să zicem așa, un pariu poate financiar, luați-o cu ghilimelele de rigoare, pariul, da? O alegere riscantă care voi ați făcut-o la nivel de bani și care acum se cam întoarce la voi pentru a fi rezolvată. Nu știu dacă ați dat bani împrumut, dacă ați luat bani împrumut, dacă ați intrat în vreo afacere destul de riscantă. Cert este că în această săptămână se pare că pe partea asta banilor trebuie să vă organizați foarte bine. Sau trebuie să corectați o greșeală pe care ați făcut-o atunci. Ori că vă gândiți să faceți o refinanțare, ori că vreți să închideți o anumită datorie, pentru a putea face o alegere financiară un pic mai bine gândită, cert este că pentru a beneficia, să zicem, de un posibil venit, da, trebuie să rezolvați ceva înainte. Vi se cere acest lucru. Vedem schimbările, vedem acțiunea lui Uranus. Acum, dragii mei dragi, pe partea relației avem spânzuratul. La voi se pare că spânzuratul ăsta nu vine el degeaba, ci vine împins de niște personaje. În mare parte avem personaje de foc, berbecleu săgetător și îmi apare cineva și din zodii de apă, Ractăș sau Scorpion. Deci pe partea cuplului aș spune că sunteți un pic distanțați sau cel puțin sunteți într-o perioadă în care vă gândiți. Luați o pauză, așa, pentru că vreți să înțelegeți mai bine o situație care implică și care a adus probabil, aș spune eu, destul de multe tensiuni, destul de multă presiune în inima relației voastre. Posibil să fie vorba și de niște probleme de familie, în care este implicată și o energie tânără de apă, posibil, nu e obligatoriu să fie de apă, poate să fie orice energie mai tânără totuși, dar și o energie de bâte de foc. Dragii mei, eu aș spune că în relația voastră există atracție. Există chiar și intenție emoțională, dar cumva apare acest blocaj, nu știu, pe situații nerezolvate. Acum pot să fie situații nerezolvate, cum am mai spus, pe planul familial sau e un blocaj temporar din cauza unor tensiuni sau din cauza unor responsabilități care apasă pe unul dintre voi. Cumva, cu acest cavaler de cupe există oarecum sentiment, da?
afecțiune cumva, dar există și o atracție puternică cu regina de bâte. Dar e 10 de bâte care vine cu această presiune, vine cu această oboseală. Rezultatul este acest blocaj, această distanțare între voi. Asta nu înseamnă că nu sunt sentimente, ci pur și simplu o anumită presiune, un anumit context face ca relația voastră în această săptămână să fie un pic tension, un pic blocată de fapt, un pic distanțată. Mergem la cei singuri. La cei singuri, asul de spade, care provine dintr-un 6 de bâte. Interesant acest as de spade. De ce? Pentru că îmi vorbește de o perspectivă cu totul și cu totul nouă. Și nu numai vis-a-vis de o anumită persoană, ci în general. O perspectivă nouă vis-a-vis de anumite relații care poate nu au funcționat în trecutul vostru și voi începeți așa să vedeți lucrurile mult mai clar. De ce? Tocmai datorită acestui 6 de bâte. Voi e posibil să fi ieșit în lume în ultima vreme și să interacționați așa foarte mult social. Și poate chiar să fi avut șansa de a vă relaționa cu cineva destul de interesant, dar de la care voi ați aflat niște informații care v-au schimbat total perspectiva. Este adevărat posibil să fi fost ceva care să vă lămurească, dar pe de altă parte să fi fost ceva care să vă și întristeze un pic. De ce? O sabie are două tăișuri. În cazul de față te poți mulțumi că afli un adevăr, afli o informație pe care ți-ai fi dorit-o, afli ceva care să-ți confirme poate anumite temeri, anumite gânduri, anumite griji, dar pe de altă parte posibil să te și afecteze într-o oarecare măsură, mai puțin sau mai mult, aici depinde de fiecare. Surpriza săptămânii vine cu un 6 de bâte adus de cine credeți voi? De un 2 de cupe și de marele preot. 6 de bâte, dragii mei, dragi, e succes. Un succes, o realizare, o apreciere, o victorie care vine în urma unui interviu posibil, dacă vorbim de muncă, cu o persoană foarte, nu știu, aici vorbim de o persoană foarte citită, să-i spunem așa, nu știu dacă Zodia Taur vă spune ceva. Cert este că putem vorbi de ceva legat de un studiu, o școală, ceva care o terminați, pentru care ați dat poate un examen și la care mie mi-apare aici că iese cu victorie. Așa, per general, am dat un exemplu, dar per general se poate adapta la oricare din aceste situații și în acest caz este clar că lucrurile vor merge bine, veți avea un motiv de bucurie, veți avea un succes neașteptat, așa cum bine am văzut, Uranus nu merge doar pe schimbări bruște, cum să spun eu, numai negativ. Nu, poate apărea foarte bine și schimbări pozitive. Foarte interesant, mi-a căzut același mesaj la Fecioară. Poate vă spune ceva. Trebuie să luați o decizie, e chiar un semn de întrebare. Ai de luat o decizie? Cântărește-ți bine opțiunile împreună cu Daniel, e vorba de îngerul Daniel, înainte de... și asta te va ajuta să-ți găsești drumul, să-ți găsești cărarea. De fapt și de drept, vorbind la modul general, indiferent ce decizii aveți de luat în această săptămână, cântăriți-le bine, verificați bine informațiile, încercați pe cât posibil să nu vă grăbiți și, desigur,
să încercați oarecum să vă eliberați de anumite temeri, de anumite restricții, mai ales atunci când vi se oferă ceva nou. Uranus cere prin energia sa, cere curaj către nou. Bun, dragii mei, cam acestea au fost mesajele pentru această nouă săptămână de iunie. Eu vă mulțumesc tare mult că ați fost alături de mine, iar până data viitoare când ne vom reîntâlni la o nouă lectură, nu uitați, suflete frumoase, să gândiți înalt, să zburați înalt și, desigur, să lăsați ca pacea, liniștea, credința și iubirea să vă însoțească la fiecare pas.